да, по дуна начин на пау. Galeriile de artă Delta prezintă zilele acestea expoziția cu vânzare Târg de Artă Arad 2011. Expozanții invitați să participe la această manifestare sunt binecunoscuți artiști arădeni, membrii ai Uniunii Artiștilor Plastici din Arad. Expoziția vă prezintă lucrări de pictură, grafică, sculptură, iconografie, artă textilă, readucând în atenția publicului nume ale artei contemporane arădene, cum sunt Dumitru Șerban, Onisim Colta, Chet Groza, Iosif Stroia, Laurențiu Anton, Angela Hang și mulți alții care merită menționați, dar pentru a-i regăsi, vă invităm la Galeria de Artă. Expoziția rămâne deschisă publicului până pe 20 mai, oferindu-vă posibilitatea de a achiziționa una din, sau mai multe, din lucrările acestor artiști. Da, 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 da,